Doamne Dumnezeul nostru preaputernic și înțelept, sfânt ești, bun și plin de milă, blând și minunat și drept. Ce ușor de aflat ești, Doamne, totuși cât ești de ascuns. Ce ușor de a te pătrunde, totuși cât de nepătruns. Tu ești totul pretutindeni și ești nicăieri, nimic. Poți fi necuprins de mare, poți fi infinit de mic. Ce înțelept le-ai rânduit Tu, Doamne, toate în univers, orice ființă și-are o slujbă, orice lucru și-are un mers, Tu porți soare, lună, stele, auroră și amurg, toate în Tine și-au izvorul, toate către Tine curg. Tu începutul tuturora, Tu al tuturor sfârșit, cât de minunat și tainic, Doamne, le-ai orânduit. Tu Te ascunzi de mult ce în lume înțelepți se cred și mari, dar Te lași afla de vameși, de păstori și de pescari. Neînțeles rămâi de-a pururi pentru a lumii învățați, dar la cei smeriți și sinceri cât de limpede Te arați. Cât de limpede-ți văd fața cei ce au sufletul curat, cei care fără viclenie cred adânc și adevărat. Pentru cei ce văd, ești totul și într-un munte și într-un spic și ești nicăieri, nimica pentru cei ce văd nimic. Pentru cei înguși la suflet, care numai rău aleg, necrezând ascuns rămâi de-a pururi, necrezând ei nu înțeleg. Dar ce simplu Te descoper, cei smeriți, ce în rugă șed, cei neprefăcuți, ce în inim nu Te ispitesc, ci cred. Pentru cei cu minți înguste, Doamne, ești de necuprins. Pentru cei înălțați și mândri, ești înalt de neatins. Dar atât de mic ești, Doamne, și atât de apropiat, pentru cel ce Te primește într-un cujet nestricat. Dar în oricât de mii de chipuri Te arăți spre noi lucrând, peste toate strălucește dragostea în primul rând. Că în oricât de mii de chipuri noi Te vedem lucrând, Tu ne arăți că ne iubești, Doamne, pe acest pământ. O, strălucitorul centru al iubirii, Tu ne-ai dat tot ce-și vrea nostru suflet și-și dorește neîncetat. Golul nostru, lipsa noastră, slăbiciunile din noi, fără de legile, pedeapsa, ca urmărilor și voi, de mustrări, de chin, de luptă, de torturi pe veci, de plâns, cu a Ta unică osândă, Doamne, toate Tu le-ai strâns. Cu a Ta unică pedeapsă, rău tot l-ai ispășit, marea noastră datorie către Tine Tu ai plătit. Cerul fericit în urma primului păcat închis, omenirii reînnoite prin credință l-ai deschis. Și la starea fericită ce-o pierdusem prin păcat, din adâncă prăbușire până la cer ne-ai înălțat, curățindu-ne prin sânge și înfiindu-ne prin har, totul, ah, iubire, totul e dumnezeiescu-s dar. În genunchi cu umilință, Doamne, în fața Ta venim, nu vom fi nici când în stare pentru tot să-ți mulțumim. Nu putem recunoștința ce-o simțim că-ți datorăm, nici în rugă, nici în lacrimi, cum am vrea să-ți arătăm. Dăruiește-ne puterea de a învinge orice rău. Chipul sufletului nostru, schimbă-l după chipul Tău. Dă-ne feții strălucirea cugetului luminos, Duhului încredințarea viitorului frumos, inimii neprihănirea sfințitorilor dorinți, gândurilor limpezirea înțeleptei năzuinți. Dă-ne dragostei căldură ce dă rod la orice pas și credinței frumusețea unui neschimbat rămas și curajului tăria totdeauna de neînfrânt și nădejde din biruință un mereu noit având. Dă-ne vieți întregi înălțarea, necurmat spre fața Ta, până o vei uni cu Tine și vom fi înaintea Ta. Amin.